Doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Vremea ta. Sunt Andrei Bărbulescu și e momentul pentru cele mai importante știri despre lume și vreme. Cea mai mare valoare înregistrată în ultimele 24 de ore a fost de plus 50 de grade în Irak, în timp ce valoarea minimă a fost de minus 72 de grade în Antarctica. Rămâneți alături de noi pentru că am pregătit informații foarte atractive pentru următoarele 15 minute. Cântăreață, actriță și dansatoare, dar și luptătoare în rezistența franceză, Josephine Baker este prima femeie de culoare căreia îi se va oferi onoarea de a-și găsi liniștea eternă în panteonul francez. Aflați detalii imediat. În Anglia au loc proteste de amploare în apărarea mediului. Ce anume revendică protestatarii, vedeți în minutele următoare. Bineînțeles, nu uitați că vă aduc și informații noi despre evoluția vremii. Parcul de reptile din Australia devine temporar noua casă pentru o pereche de pui tasmanieni. Cei doi frați gemeni solicită atenție continuă. Îngrijitorul lor spune că îi lipsește mult odihna pentru că trebuie să-i hrănească pe micuți din oră în oră, dar nu regretă nimic. Născuți la Osip Ark, locul în care diavolii tasmanieni sunt protejați împotriva extinției, cei doi pui vor fi îngrijiți până la vârsta de 8 luni, după care se vor întoarce la Osip Ark, sanctuarul protejat lângă părinții lor. Roboții umanoizi seamănă din ce în ce mai mult cu oamenii, cel puțin din punctul de vedere al mișcărilor. Pentru prima dată, roboții Boston Dynamics Atlas din Statele Unite au reușit să parcurgă o cursă cu obstacole aproape ireproșabil. Aceștia au reușit să alerge pe un placaj, să urce și să coboare scări și chiar să se dea peste cap. Deși performanța lor a fost uimitoare, ea nu a fost perfectă totuși. La sfârșit, unul dintre roboți ar fi trebuit să își unească mâinile asemenea unui jucător de baseball la finalul unei lovituri reușite, dar mișcarea a fost simplificată de robot. Abilitatea de a face sărituri rotative cu spatele, spun specialiștii, nu își va găsi neapărat rolul în funcția comercială a roboților, dar dovedește că, dacă aceștia dețin o dexteritate similară cu cea a omului, câmpul de utilizare al acestora ar putea deveni practic nelimitat. Protestele elevilor din școlile din Danemarca împotriva interzicerii de a purta tricouri scurte se extind în mai multe orașe. La una dintre școli, directorul a retras această interdicție, dar rămâne la părerea că era necesară, în așa fel încât elevii să își mențină atenția asupra studiului. Încă de la implementarea interdicției au existat multe critici, în special din partea influencerilor din media socială, a politicienilor și chiar și a cetățenilor simpli. Deși regula a fost înlăturată într-o primă școală, rămâne furia și dezaprobarea față de ideea că fetele pot împieta studiul cu ținuta lor. Această regulă, spun mulți, nu trebuia aplicată de la bun început. Ne întoarcem în țara noastră acum pentru a afla cum stăm cu vremea. Ați văzut, temperaturile au început să scadă în țara noastră. Încă nu vine toamna, vom avea în zona de sud-est a țării încă temperaturi destul de ridicate, vor fi 30-31 de grade. În vestul țării se răcește, dar haideți să vedem câteva fenomene și temperaturi din principalele orașe. Iată, în Brașov vor fi 25 de grade, în schimb în Cluj 20, 26 în Constanța, 28 în Craiova, 27 în Iași, în Sibiu în jur de 23 de grade, iar în Timișoara 20 de grade. Cu mai multe detalii revin în câteva momente. 26 august este Ziua Internațională a Câinelui. Câinele, denumit științific Canis lupus familiaris, este una dintre subspeciile lupului cenușiu. Astăzi, alături de pisică, pare să fie cel mai iubit animal de companie din lume. După cele mai noi studii, câinele a fost domesticit cu circa 10.000 de ani în urmă. Este animalul cel mai devotat omului. Mișcarea Rebeliunea împotriva extinției este o organizație internațională fără culoare politică ce întreprinde acțiuni non-violente menite să convingă guvernele să acționeze corect în privința problemelor legate de urgența climatică și ecologică. Zilele acestea, membrii din Anglia, aparținând acestei mișcări, s-au reunit în cel de-al 5-lea protest. Manifestanții au construit o masă rotundă uriașă, înaltă de 4 metri, pe care au inscripționat mesajul "Schimbarea are loc acum". Mișcarea din Covent Garden este parte din cel de-al 5-lea protest în masă, prin care se cere guvernului să oprească folosirea combustibililor fosili. Protestatarii au instalat masa în piața Leicester și și-au legat picioarele cu lanțuri. De marți, grupul și-a mutat protestele în Londra, unde intenționează să rămână timp de 2 săptămâni. Numai luni, Poliția Metropolitană a făcut 52 de arestări în rândul protestatarilor.
S-a încheiat competiția de windsurfing din Engadin, Elveția. Noi campioni de anul acesta, atât de la secțiunea feminină cât și de la cea masculină, sunt francezi. Competiția a fost de mari proporții, întrucât s-au înscris 250 de windsurferi din 37 de țări. Ambii campioni și-au dovedit abilitățile și puterea de-a lungul întregii competiții, meritându-și titlurile cu prisosință. Americanul Kelvin Elder a filmat cu drona un teren interesant din nordul Californiei. Ce îl face atât de special? Faptul că la această fermă culturile au fost salvate în mod natural de focul devastator din jur, doar pentru că în drumul lui incendiul a întâlnit o fâșie de drum noroios și nu a putut trece mai departe. Din păcate, multe alte ferme și terenuri din nordul Californiei nu au supraviețuit focului. Lamantinii sunt mamifere acvatice mari, numite și vaci de mare. Un salvamar de pe coasta de Smarald la Floridei s-a aflat recent lângă mai mulți lamantini. Aceștia sunt erbivori, dar chiar și așa este recomandat doar să te apropii, nu și să-i atingi, mai ales că sunt o specie protejată. Înapoi în România, acum pentru a afla cum va evolua vremea în țara noastră în perioada imediat următoare, iată că la noapte cerul va fi variabil, iar în orări și ploi slabe se vor semnala pe alocuri cu precădere în vest și nord-vest. Spre sfârșitul intervalului, pe arii restrânse, e posibil să apară ceața. Vor fi 19 grade în Constanța, 16 grade în capitală, 13 în Iași, în Brașov, 9 grade, 5 grade în Miercurea Ciuc, 11 în Deva, în vestul țării destul de rece, 12-13 grade în Arad, în Timișoara, chiar și în Oradea. Mâine în vestul, nordul și parțial centrul țării și zona de munte, vremea va fi în general instabilă și răcoroasă. Nebulozitatea va fi în general persistentă și va ploua temporar în Banat, Crișana și Maramureș, apoi începând de după amiază, în orările se vor accentua și în Transilvania și în jumătatea de nord a Moldovei, unde mai ales vor fi averse însoțite și de descărcări electrice. Pe alocuri vor fi și cantități de apă mai însemnate, dar și condiții de grindină. 26 de grade în Constanța, 29 în Alexandria, în jur de 27 de grade în Iași, 25 în Brașov, 20 în Deva, la fel în Timișoara, 19 grade în Oradea și în Arad. În capitală, la noapte, cerul va fi variabil, iar temperatura minimă va fi de 16, poate 17 grade, mai scăzută la periferie, chiar spre 14 grade. Mâine vremea va fi predominant frumoasă și se va încălzi ușor. Cerul va fi variabil, iar vântul va sufla slab până la moderat. Temperatura maximă se va situa în jurul valorii de 28 de grade, iar poi mâine se mai încălzește puțin, chiar dacă nu scăpăm de ploi, vor fi în jur de 30 de grade. La munte vremea va fi în general instabilă. Vor fi norări și pe arii extinse în Carpații Occidentali, vestul Carpaților Meridionali și nordul Carpaților Orientali și izolat în restul zonei montane vor fi averse însoțite de descărcări electrice și de intensificări ale vântului. Pe alocuri se vor înregistra cantități de apă mai însemnate și vor fi și condiții de grindină. În jur de 13 grade, iată, în Ceahlău, 19 în Predeal și în Poiana Brașov, 14 în Seminic, în Sinaia în jur de 17 grade, 14 grade la Stâna de Vale. La mare vremea va fi schimbătoare ca aspect, cerul va fi temporar noros și trecător, mai ales după amiaza vor fi averse cu descărcări electrice și condiții de grindină. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 25 și 27 de grade, iar cele minime între 20 și 22 de grade. Temperatura apei mării se va situa între 23 până la 25 de grade. Poi mâine vremea va fi în general instabilă, iar în jumătatea de nord-vest se va menține răcoroasă. În majoritatea zonelor vor fi perioade cu norări temporar accentuate, averse ce vor avea și caracter torențial și descărcări electrice. Local, în intervale scurte de timp sau prin acumulare, se vor înregistra cantități de apă importante și izolat va cădea grindină. În sud-estul țării, astfel de fenomene vor fi posibile pe spații mici și la intensitate ceva mai redusă. Vor fi 27 de grade în Constanța, în jur de 31 de grade vor fi în Călăraș, 25 în Iași, în Brașov 25, 22-23 de grade în Sibiu, la fel în Deva, 19 grade în Timișoara, iar în Arad chiar 18 grade. În timp ce se întorcea acasă într-o seară împreună cu prietenii săi, un sârb din Belgrad a găsit pe stradă un pui de bufniță. Cel mai probabil, acesta a căzut din copac. Cetățeanul binefăcător a luat puiul acasă, l-a îngrijit timp de o săptămână și l-a botezat Herbert. În prima zi, comunicarea dintre cei doi nu a fost tocmai facilă, dar apoi colocatarii temporari s-au împrietenit. Acum puiul de bufniță a ajuns la grădina zoologică din Belgrad. Aici va rămâne până ce va crește suficient, apoi va fi eliberat în natură. Puiul de cangur născut recent la grădina zoologică din Berlin a bucurat privirile tuturor, căci a învățat să sară și este plin de energie.
Când se nasc, spun reprezentanții grădinii zoologice, puii de cangur sunt mici ca niște ursuleți gumați. Timp de 8 luni ei cresc în marsupiul mamei. Puiul mamei Mary, cum este numită mama cangur de aici, tocmai a învățat și el să-și folosească picioarele din spate și să se împingă pentru a putea face salturi prin aer. Haideți să vedem cum stăm cu vremea pe bătrânul continent. Ați văzut, temperaturile în țara noastră au scăzut, dar dacă vreți să plecați în vacanță în perioada următoare, o zonă bună și călduroasă este încă în peninsula iberică, unde vor fi în jur de 35 de grade, iată în Madrid, în Barcelona 30 de grade, în Lisabona 28 de grade. Ceva mai răcoare în Amsterdam cu ceva ploi, 19 grade, în Londra 21 de grade, dar o vreme frumoasă, o vreme asemănătoare și în Paris, unde vor fi în jur de 20-21 de grade. În Roma vor fi în jur de 27-28 de grade, spre după amiază sunt așteptate ceva averse cu descărcări electrice. În schimb, în Milano o vreme foarte frumoasă cu cer senin, 26 de grade. Vreme caniculară în Atena cu 35 de grade, în Istanbul în jur de 32 de grade cu cer senin, în Sofia sunt așteptate ploi și o vreme asemănătoare cu cea din țara noastră, vor fi în jur de 27-28 de grade în termometre. În Oslo, 20 de grade cu un cer parțial noros, ceva ploi și în Berlin, unde vor fi 18 grade, 22 de grade în Kiev, vreme frumoasă, la fel și în Moscova, unde vor fi 24 de grade. Josephine Baker a fost cântăreață, dansatoare și actriță franțuzoaică de origine americană. Franța îi aduce o mare onoare în acest an. S-a născut în Missouri, SUA, în anul 1906. A devenit un erou național în Franța după cel de-al doilea război mondial, simpatizând cu rezistența franceză. A decedat la Monaco în anul 1975. Rămășițele ei vor fi mutate pe 30 noiembrie la mausoleul Pantheon. Aceasta este data la care Josephine Baker s-a căsătorit cu francezul Jean Lion, ceea ce i-a permis să dobândească cetățenie franceză. Mauzoleul Pantheon este locul unde sunt îngropați cei mai ilustri cetățeni francezi, emblematice figuri istorice, culturale, științifice, precum scriitorul Victor Hugo, filozoful Voltaire ori cercetătoarea Marie Curie. Aici se odihnesc 80 de personalități, dintre care doar 5 sunt femei. Josephine Baker este prima femeie de culoare care va primi onoarea de a ocupa un loc de veci la acest prestigios mausoleu. Orașul marocan Chefchaouen este situat în nord-estul Marocului și este renumit pentru casele și clădirile sale vopsite în culoarea albastră. Numit pe scurt Chefchaouen, orașul a fost fondat în 1471 ca o mică fortăreață împotriva invaziilor portugheze. În 1920, spaniolii au cucerit orașul pentru a face parte din Marocul spaniol. Orașul a fost retrocedat în 1956 după declararea independenței Marocului. Astăzi, orașul este destul de turistic și ceea ce atrage vizitatorii este, întâi de toate, culoarea sa albastră. Poziționarea pe o pantă de munte face ca plimbările pe străduțele înguste și deseori vântoase să-ți dea senzația că ești într-o poveste. Grădinile luxuriante din centrul orașului sunt un rai de prospețime. Neapărat trebuie vizitat și muzeul de arme vechi. În Chefchaouen există circa 200 de hoteluri, așa că aveți de unde alege în cazul în care doriți să ajungeți acolo. Grădina zoologică din Londra a făcut publice noi imagini cu puiul de tamandua recent născut acolo. Dacă este femelă sau mascul se va afla de-abia peste câteva luni, când se va face primul control medical amănunțit. Deocamdată micuțul a fost botezat Bueno, adică bun, în limba spaniolă, pe motiv că acesta se descurcă foarte bine să stea strâns agățat de mama sa. Să urmărim și noi imaginile. Cald la New York zilele acestea, iar atmosfera este destul de instabilă, în special după amiaza. Dar să vedem acum și alte fenomene și temperaturi din alte zone de pe glob. Doamnelor, domnilor, am ajuns la finalul ediției de astăzi, dar nu uitați că ne întâlnim și mâine de la aceeași oră, 19:35, când vom afla că aria energetică globală este dominată de cărbune, iar viitorul Australiei pare să depindă de el. Populația însă nu este de acord. Urmăriți-ne și mâine așadar. Vă las acum cu imaginea zilei și nu uitați că ne găsiți pe YouTube, dar și pe Facebook. O seară liniștită să aveți, indiferent de vreme.